Să zicem că ai un card tichet restaurant și te întrebi care e soldul? Sau pe ce s-au dus banii săptămâna trecută? Când a fost alimentat ultima oară? În mod normal, ar trebui să aloci mult timp pentru a avea răspunsul la toate aceste întrebări. Dar astăzi ești norocos. Ia uite ce noroc cu aplicația asta. În plus, ai la dispoziție atât un cont web, unde poți vedea tot ce mișcă, dar și în cazul în care neșansa face să pice curentul, poți suna la 021 301 3366. Ia. Alo? Și o voce plăcută îți va răspunde la toate întrebările. Mă rog, mai puțin la cele legate de pana de curent. Un moment. Află mai multe dând click aici. Da, eu sunt băiatul cu cardul.